predic astăzi de această zi, ce înseamnă sfârșitul patimilor Domnului, sfârșitul acestor suferințe pe care Domnul Iisus Hristos le-a îndurat pentru noi, pentru fiecare din noi. Vinerea Mare, de fapt, este ziua în care Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, este crucificat între cer și pământ atârnat. Și înainte ca să ajung la acest lucru, care este esența preținului de astăzi, voi face o referință în urmă cu mii de ani, când Dumnezeu a planificat ca răspuns la nepocăința oamenilor din vremea lui Adam și Eva, a răspuns prin acea profeție, Geneza 3:15, că va veni un Salvator, un Izbăvitor care va mântui omenirea și vorbea păcatului. Și acela este Iisus Hristos. Sămânța femeii. Vrășmășie voi pune între sămânța femeii și sămânța șarpelui. Sămânța femeii va zdrobi capul șarpelui. Iar sămânța șarpelui va zdrobi călcâiul femeii. Încă de atunci, Dumnezeu răspunde la păcatul neascultării, defăimării de către primii oameni. Pentru că acolo în grădină, Satana a înfruntat pe Dumnezeu prin creațiune. Cel mai mare atac oribil al diavolului a fost creațiunea pe care el a făcut-o să fie în prezența lui, în raiul lui, în Eden. Prin creațiune l-a atacat Satana pe Dumnezeu. Cum? A venit la Adam și la Eva și a zis: oare a zis Dumnezeu cu adevărat? Cu alte cuvinte, a pus în cumpănă adevărul absolut infailibil al lui Dumnezeu? Și femeia care n-a fost de față când Dumnezeu a dat poruncă lui Adam, când a așezat prin grădină, femeia n-a fost de față. Femeia a comentat, a vorbit cu șarpele: putem să mâncăm din toți pomii din grădină, dar de pomul divinul grădinii ne-a spus să nu privim la el, să nu mâncăm, să ne atingem, că vom muri. Negreșit, zice diavolul. Nu veți muri, ci veți fi ca Dumnezeu. Și acum vreau să vă atrag atenția. Prin creație, coroana creației lui Dumnezeu suntem noi. Diavolul îl înfruntă pe Dumnezeu, pe Creator. Dacă ne vedem, a îndrăznit să neagă. Dar în viața mea și în viața ta. Și Domnul Iisus Hristos, pentru că în sulul cărții a scris despre El, înainte ca să fie un copăcer, să fie pământ, să fie soare, să fie lună, era din Dumnezeu, El exista. Domnul Iisus Hristos exista de veșnicii. Domnul Dumnezeu transmite acel mas mesaj că către Moise: Moise, du-te în Egipt, în Gosen, acolo am un popor, poporul meu. Și scoate cu mână puternică din Gosen. Căci Dumnezeu vreau să ajung la primul Paște pe care Dumnezeu l-a dictat. El a spus lui Moise cu lux de amănunte ce are de făcut. Paște înseamnă ieșire din robia lui Satan. Ieșire din robia Egiptului, a israeliților, ca popor sfânt al lui Dumnezeu. Dar oricum, Dumnezeu îi spune lui Moise: am să împietresc inima lui Faraon ca numărul minunilor, semnelor mele să se înmulțească. Eu îl voi împietri ca să se vadă ce? Slava mea! Amin. Și voi, un lucru să știți. Eu îl împietresc ca voi să fiți martori că mă aveți pe mine ca Dumnezeu. Aleluia. Și că eu voi merge înaintea voastră. Vă voi conduce pe drumul pe care n-ați mergut niciodată. Și vă voi duce în țara făgăduită. Amin. Țară unde curge lapte și unel.
Și în seara zilei a 14-a, toți să-l înjunghie. Era o regulă și o poruncă dată de Dumnezeu lui Moise și Dumnezeu testează prin Moise poporul Israel aflat în captivitate de 430 de ani. Și poporul acesta îi dă porunca nici unul să nu iasă afară din casă. Toți să fie îmbrăcați, încălțați, înciși, amin, să aibă toiacul în mână. Toți, în cele trei zile, din ziua 10 până în ziua 14, să facă curățenie în casă, amin, să scoată toate plămânderile care conțineau aluat, să facă curățenie în postările lor, în cămările lor, în aluatele lor, în băuturile lor. De ce? Că urmează Paștele Domnului. Și atunci le mai dă o poruncă. Soțiile evreice să ceară de la egiptenice vase de aur, vase de argint și haine scumpe. Ceea ce Dumnezeu promitea lui Avraam prin prorocia că de poporul care îi va ține pe ei captiv, îl voi judeca eu Domnul și îl voi scoate pe poporul meu cu mari bogății. Aleluia. De acolo. Din ce cauză? Că e Dumnezeu cel ce vorbea și cel ce lucrează. Am ajuns la Dumnezeu la momentul în care Dumnezeu testează ascultarea evreilor. Dumnezeu putea să știe și știe și fiul meu de păr din cap prin carne. Că în Gosem erau israeliți. Și așa că erau amestecați între evrei, el știa pentru că e Dumnezeu. Dar el vrea să testeze. Și dă porunca aceea unge cei doi ușori ai ușii, tragul de sus, că atunci când îngerul nemicitor va trece pe lângă uși, să sară. Paște vine de la cuvântul pesah evreu, care înseamnă a sări, a ocoli, a cruța. La vederea sângelui, îngerul nemicitor, care nu era altul decât Iisus. Iisus era. El vine și testează credința israeliților. Și Biblia spune că Domnul, pentru că Faraon a dat acel dictat, acea poruncă diabolică, ca toți copiii de parte bărbătească a evreilor să fie omorâți la ieșirea lor din pântece și a dat porunca aceasta celor două moașe, Cifra și Pua, ca atunci când evreicile vor naște prunci, de parte bărbătească se omor. Ca răspuns la această poruncă diabolică a lui Faraon, Dumnezeu decide că toți întâi născuți ai evreilor, ai egiptenilor, să moară. Plus, întâi născuți ai dobitoacelor. De ce? Pentru că Domnul spunea că întâi născut este al meu. Aleluia. Și Domnul îi lovește pe egipteni prin ce? Prin Dumnezeu lor. Egiptenii au Dumnezeu broaștele, Dumnezeu facie, și uitați noastră, a doua flacă e broaștele. Vine cu o lovitură drept în broaște Dumnezeu lor, ca să le dovedească un singur Dumnezeu și acela este Sfânt. Primul Paște se înfăptuiește după cum era rânduiala dată de Dumnezeu lui Moise și a fost primul paș care a adus șerfe concret. Noi acum în loc de miel, de țap, de un an, noi doar avem în imaginea noastră o amintire. Așa. A morții sacrificale a mielului de paș, 1 Corinteni 5:21, care moare pentru noi odată pentru totdeauna. Slavă și prin moartea lui ne face intrare slobodă din locul sfânt, locul preasfânt, de deaua din templu care se vede sus jos, este trupul lui. Amin. Am ajuns cu Dumnezeu să expun Paștele în vechime care se baza pe ritualuri, pe șerfe ceremoniale, dar care au fost scoase de la venirea Domnului Iisus Hristos, ispășirea Lui. Și cu ajutorul Dumnezeu vreau acum să intru în cuvântul propriu zis și să încep cu joi seara, să termin la patimilor, se încheie astăzi când Iisus Hristos este omorât de cruce. Dar vreau să mă opresc puțin asupra zilei de joi. Am vorbit de fiecare zi în parte ce a făcut Domnul Iisus în această ultimă săptămână. Și vreau așa
sub 5 să le enumă. Vinerea, prima vineri, a intrat Iisus Hristos triumfal în Ierusalim. Intrarea lui triumfală. În ziua de luni, ce-a făcut? A blestemat smochinul. Ce-a mai făcut? A intrat în casa lui Simon Leprosu, unde femeia cu vasul de alabastru cu mir, foarte scump, îl sparge, îl unge și așa mai departe. În ziua de marți, urmează alte trei pilde. Pilda celor 10 ovecioare, pilda talanților și pilda judecătorului. În ziua de miercuri, pare să fie o zi liberă. O zi în care se punea la cale ziua de joi. În ziua de joi, Iisus Hristos dă poruncă doi ucenici, mergeți în satul înaintea voastră, spuneți stăpânului casei să pregătească unii camera de sus pregătită, gata pentru Paște, că vreau să stau la masă cu voi. Ultima cină. Și vreau, de fapt, să pornesc de aici predica propriu zis astăzi. La ultima cină, Iisus, de fapt, a dorit să instituie. Aleluia. Să dea poruncă ca din clipa aceea, poporul nou testamental să sărbătorească ori de câte ori sunt la oaltă cina Domnului, care semnează azima, ce reprezintă trupul binecuvântat al Domnului în urma rostirii binecuvântării. Azima n-are voie să conțină drojdie sau aluat și rodul viței. Dar vreau să vă atrag atenția, Iisus, la cină, ultima cină, rostește acel cuvânt. Paharul pe care noi îl binecuvântăm este legământul cel nou, făcut în sângele meu. Aleluia. Deci Domnul n-a binecuvântat rodul viței. A binecuvântat paharul. Paharul înseamnă legământul cel nou. Iar conținutul din pahar, rodul viței, ca un simbol că ar fi sângele Domnului Iisus Hristos care se varsă pentru mulți spre iertarea păcatelor. Și vreau să insist aici. Sângele Lui se varsă pentru iertarea păcatului. Din ce cauză? Ca să fie între noi și Dumnezeu o comuniune liberă. Vreau să ajung cu Dumnezeu la pașii care urmează după cina Domnului. Iuda, în timp ce stăteau la masă, Iisus face niște declarații șocante. Unul, Iisus spune, unul din voi mă va vinde. Între 12 apostoli, unul era vânzător, în el intrase diavolul și în momentul în care Domnul a dat farfuria cu trupul lui să o împartă și Iuda a luat bucățica din plin, Iisus i-a spus, du-te, Iudo, și fă ce ai de făcut, Iude. Repede. Ucenicii n-au început. Și vreau să duc filmul acesta real, de care s-a dus atunci, în timpul acesta realizat, în mintea voastră, conștiința voastră, real. Deci, ucenicii vremea aia, scumpilor, nu cunoșteau cum noi cunoaștem acum din Scripturi ce urmează. Nu cunoșteau. Ei au cunoscut cuvântul pe care Iisus l-a făcut de cunoscut. Dar până nu trăiești, nu realizezi ca așa saluturile. Pentru noi e simplu. Ne avem Scripturile, citim și de la știm evenimentele cum urmează unul după altul. Pentru ei nu era așa. Ei la masă bănuiesc, dar fi știu Petre că Iuda vine pe Iisus. Bănuiesc că s-a de aceea o spodea și îl băcere. Bănuiesc. Dar nu știa. Nici unul nici măcar nu trecut prin cap. Și Iisus măcar că i-a spus în față. Unul din voi este diavolul, un drag, și el nu va vine. Și din noaptea aceea, Iuda merge să înțeleagă preoții cât îi dau pe Iisus. El voi vine. Și acum, în noaptea aceea, Iisus mai face o afirmație. Toți mă veți părăsi. Toți veți pleca de lângă mine. Și atunci, după ce se bază cina Domnului, face afirmație, Iuda a plecat în noaptea neagră, să aducă aproții să realizeze pe Iisus. Iisus cu ucenicii cântă cântările și merg spre locul cunoscut de Iuda, Ghețiman, din Muntele Măslinilor, ca să petreacă în rugăciune ultimile clipe din viața asta, împreună cu ucenicii lui, către Tatăl, ca Tatăl să-L întărească. Și de aici, intru în predica propriu zisă și eu voi spune că urmează 10 pași pe care vreau să-i trăiesc la intenție.
Matei 26 cu 37, versetul 1, versetul acesta. A luat cu el pe Petru și pe cei doi fii ai lui Zebedei și a început să se triseze și să se mâhnească foarte tare. Sufletul lui era cuprins de o mare tristețe, o mare mâhnire. Iisus, Fiul Dumnezeu, știa ce are să îi se întâmple. Și pentru el, momentul cel mai grozav și greu era momentul în care Dumnezeu Tatăl îl va părăsi. Își va întoarce fața de la el. Pe Iisus nu-l îngrozea moartea propriu-zisă fizică. Nu! Îl teroriza gândul că va veni un moment în care Dumnezeu va întoarce spatele. Paharul acela de care Iisus le vorbește lor, depărtează paharul de la mine. Paharul acesta era groaza momentului acela în care Dumnezeu Tatăl nu a privit pe Iisus. În ce cauză? Pentru că ochii lui Dumnezeu sunt atât de curați încât nu pot să privească nelegiuirea. Și el nu poate privi nici pe Fiul Său care se face blestem și păcat pentru noi. Nu devine el păcătos. Se face pentru noi, încărcându-și voionul nostru. Suferința fizică și cea spirituală lui Iisus încep în Ghețiman. În Ghețiman! Strigă-te de Domnul Iisus Hristos se transformă într-o groasă lăuntrică, într-o spaimă, într-o frică, într-o teamă. Și el ce face acolo? Agonizează. Iisus agonizează pentru mine și pentru tine. Sudoarea feței lui în timp ce Iisus se roagă, se transformă în picături mari, cade sânge și cade pe pământ. Din ce cauză? Că Iisus Hristos, aflat în grădina Ghețimani, împreună cu cei 11, Iuda era la mai mari biserici, rodul preoților. Și acolo Iisus, primul lucru care face, îi lasă pe ei să stea jos. Urmăriți. Și el merge puțin mai încolo. Le spune lor, stați aici. El merge puțin mai încolo și începe să se roage. Și rugăciunea lui era așa de înflăcărată, așa de stăluitoare, încât el a început să agonizeze. Și tu care mă asculți, nu-ți pasă. Că în grădina Ghețiman, Dumnezeu, adevărat, Dumnezeu adevărat, este îngrozit de momentul în care va trebui să fie abandonat de propriul tată. Și momentul acela, într-un chică de moarte, a început să se roage și cu mai multă stăruință. El n-a cedat presiunii vrășmașe. Se ruga și mai fierbinte și sudorii se făcuse ca niște picături mari de sânge. Care cădeau pe pământ. Al doilea pas. Urmează al doilea pas. În momentul în care Iisus constată că se roagă singur, iar ceilalți toți stau deoparte. Domn! De-a bine era. În momentul acela, Iisus apelează la ajutorul lor. Sfatul meu este acum. Dacă vezi că n-ai biruință în rugăciune de unul singur, primul gând pe care ți-l dau acum, apelează la frații care simți loial adevărului. Oameni destoinici pentru orice lucrare bună. Mergem la al doilea pas. Matei 26 cu 67. Atunci l-au scripat în față. L-au bătut cu pumnii și l-au bălmuit. Pe cine? Pe Iisus Hristos. Iuda cu preoții și aprosii au venit în locul pe care îl știa să-l aresteze pe Iisus Hristos. Iisus Hristos este arestat de preoți, de apros și bătut, fraților, legat și bătut. Bătut când este multe ori. Când ei, Iisus l-a adevărat pe ei, pe cine căutați? Pe Iisus
și este păcuit, păcut, batjocorit. Vreau acum să trăiești împreună cu mine la intensitate maximă. Fiul lui Dumnezeu, care în viața lui de 3 ani jumătate de activitate, în câmpul Evangheliei, de toți oamenii care veneau la el, îi vindeca. Așa e, Doamne. Îi sătura, îi izbăvea, îi elbera, le făcea mai bine la toți. Ajunge acum, părăsit de proprii ucenici, ajunge acum, vândut de unul din ucenicii lui, ajunge legat, ajunge bătut, ajunge maltratat. Nu spune nimic. Iisus n-a repătat. Iisus era om neprihănit. Era Dumnezeu. Și acum găsim în 26:67, atunci l-au scuipat în față. De cine l-au scuipat în față? Pentru mine. Și pentru tine. De Iisus. Cine l-au scuipat în față? Unul ca tine și unul ca mine. Și astăzi, noi continuăm să scuipăm în față. Când vorbești rău pe fratele tău, pentru care Hristos a murit, când vorbești și faci fapte interzise, ce faci? Îl scuipi. Îl bați și șocorești. După prinderea și părăsirea sa de către ucenici, Iisus este adus înaintea lui Caiafa și a Sinedriului. Primul pas a fost arestarea lui, prinderea lui în grădină. Legarea lui, bătaia lui, bănuirea lui. Acum urmează a doilea pas. Urât este dus în fața lui Caiafa, care era mare preot în vremea aceea. Caiafa prorocise despre Iisus și spunea că când l-a înviat pe Lazar din morți, este spre folosul națiunii. Să moară un singur om pentru un rob, decât să moară pentru un rob. Pentru că din pricina acelei minuni de învierea lui Lazar, oamenii se pocăiau. Și atunci spunea el, ce folos! Că toți oamenii urmează, se pocăiesc! Vor veni romanii, cine vor nimic și speroși de amunos. Mai bine să moară un om pentru tot norocul. El de fapt prorocea. Și Caiafa, Iisus este adus la Ana. Primul proces este la socul lui Caiafa. Ana, bătrânul Ana. Și Ana pune să-l bată. Pune să-l bată pe Iisus, pune să-l bajocorească și îl trimite la Caiafa. Și acum uitați-vă noastră la Caiafa ce se întâmplă. Matei 26:56. Dar toate aceste lucruri s-au întâmplat ca să se împlinească cele scrise prin proroci. Atunci toți ucenicii l-au părăsit și au fugit. Și am uitați-vă la Caiafa. Iisus este legat la ochi. Batjocorit de multe ori. Scuipat, lovit peste față. Scumpilor, primul simpliciu, în grădină, prins, bătut, bănuit, scuipat. Urmează la Ana a doua. Urmează acum la Caiafa. Să fii legat la ochi, să fii batjocorit de multe ori, să fii scuipat, lovit peste față. Pentru mine, al meu păcat și pentru păcatele voastre. Iisus, nu-L găsim aici, făcând niciun gest, putea să sufle către ei, putea să ceară ajutorul Tatălui, putea să facă multe lucruri pe Dumnezeu era, în El era Dumnezeu. Dar Iisus știa scopul lui Dumnezeu cu privire la El. Fiindcă atât de mult ai prin Dumnezeu lumea, încât l-a dat pe Iisus să moară pentru păcatul meu, păcatul tău. Ca prin moartea Lui și eu și tu să avem intrare slobă de la Tatăl. Iisus cunoștea rostul lucrării Lui ca un miel mut, ca o oaie. Nu-și deschide gura. Este dus, maltratat, batjocorit, mare preos. Și atrag atenția și voi urmăriți-vă. Mare preoți, bătrânirea poporului, ăștia puneau la cale toate relele. Și Iisus Hristos, lovit, scuipat, bașocolit peste față, este purtat de la Ana la Caiafa, de la Caiafa la Pilat, de la Pilat la Irod, de la Irod apoi la Pilat și Pilat.
Pilat apoi îl dă să răstignească. Asta e traseul lui Iisus. Și chipuiți-vă de la prietele la Ana, de la Ana la Caiafa, de la Caiafa la Pilat, de la Pilat la Irod, de la Irod la Pilat, de fiecare dată. Iisus era supus bașocului, teroului și bătutului. Și pentru că Iisus răbdea, vreau să spun, tu nu rabzi? Pentru că pentru tine. Iisus a murit. Și-a dat viața. Al treilea pas a suferinței lui Hristos. Matei 27:2. După ce l-au legat, l-au dus și l-au dat în mâna trecătorului Pilat din cor. Pilat din cor, în vremea aceea era trecător peste ținutul Israelului, dar era trecător din partea Romei. Și romanii aveau un alt stil de bătaie, tortură și batjocură. Acest Pilat îi face cercetări lui Iisus. Din pildele pe care Iisus le-a vorbit lor în timpul celor 6 zile de patim ale lui Iisus, ei nu le-au găsit nici o vină. Măcar nu le-au găsit nici o vină. La Pilat au venit și au plâns. Acest Iisus, care se dă drept împăratul iudeilor, ne obligă să nu plătim mir și zahăr. Iată, prima implică. Doi, ne spune să nu facem așa și asta. Iisus a zis, dați cezarul ceea ce zahăr și dați Domnul ceea Domnul. Doar că să fie legiuni, dar ei l-au mințit. Și în timp ce Pilat l-avea în față pe Iisus, iasă la ei și spune, nu găsesc nici o vină. Mai mult, soția lui Pilat, în timpul nopții, a avut o revelație de la Dumnezeu, în care grosav s-a chinuit. Și a venit la bărbatul ei și i-a spus, să n-ai a face nimic cu el. Grosav am suferit asupra din vicea lui. Este un neprihănit al lui Dumnezeu. Și Pilat a venit în fața lor și le-a spus, ei evrei nu aveau voie să condamne la moarte. Și pentru că guverna pe zei Pilat, de aceea au venit ei să-l trăiască la Pilat, la Pilat să-l omoare. Și Pilat, dimineața, la Pilat, încearcă alt chip. Dimineața Iisus, bătut, istovit, este dus prin Ierusalim pentru a fi interogat de Pilat. Al treilea tur de bătăi, de bajocuri, de ocări, de dispreț. În momentul în care Iisus ajunge în fața lui Pilat, Pilat, după cercetare și găsea cum să știe el, iese la ei ca de obicei, în pragul Paștelui, li se slobozea un întemnițat. Asta era rândul ea din vremea aceea. Și atunci era un întemnițat vestit pentru omor, pentru răscoală. Unul barabă. Era în pușcărie. Și Pilat vine la ei, în lumea cercetării și spune, de care din acești doi vreți să vi slobor? Și el vrea la început cu Iisus. Pe Iisus, împăratul iudeilor, nu au strigat preoți, mai mari lor ori bătrâni. Nu! Pe Baraba. Iar pe Iisus să fie omorât, să fie răstignit. Și Irod a spus, nu găsesc nicio vină în el. După ce îl mai pune să-l bată, îi voi da drumul. Și mulțimile au strigat mai departe, răstignește! Și strigătul lor a învins, a biruit. Din ce cauză? Pentru că mulțimile cereau în cor moarte. Cu câteva zile înainte, aceleași mulțimi striga, binecuvântat este cel ce vine! În numele Domnului. Binecuvântat este Domnul. Și acum, la moarte cu el. Vreau să vă spun contrastul acesta apare și în viețile noastre. Un om care îți face bine, îi răsplătești cu rău. Femeia Maria a mers să lungă pe Iisus cu mirul foarte scump de nar. A spart vasul de albastru, valoare foarte scumpă. Și pentru faptul aceasta al Mariei, Domnul Iisus face afirmația, oriunde va fi găsită Evanghelia, va fi găsită și faptul pe care a făcut-o Maria. Dar, în momentul în care Maria a făcut faptul aceasta, în inima lui Iuda, s-a născut gândul său
din fapte bune. Te întreb atunci, dar numai faptele ce faci. Domnul să ne dea gândul faptelor bune. Amin. În Matei 27:21, pregătorul a luat cuvântul și le-a zis, pe care din amândoi voi să vă scopozez? Pe Baraba, au zis ei. Au răspuns ei, Iisus bătut și dat apoi ca să fie răstignit de către Pilat. Asta urmează, da? Vreau să trăiesc dumneavoastră la intensitate maximă, momentele acelea, pentru că sunt momente care mișcă inima de cranele, muntele se mișcă, pentru că sunt realități trăite de Dumnezeu. Și noi trebuie să știm și să dăm copiilor noștri aceste vești cu lux de amănunte, ca copiii noștri să înțeleagă prețul nespus de mare pe care l-a plătit Fiul Dumnezeu pentru păcatele omenirii întregi. În Matei 27:26, atunci Pilat le-a slobozit pe Baraba, iar pe Iisus, după ce a pus să-l bată cu ele la alte mâinile celor care se putea răsigni. Scumpilor, un paradox care nu înțeleg. Nu-l înțeleg. Adică eu să-l declar pe Iisus în urma cercetărilor că nu-i vinovat. Să spui, nu-i vinovat, nu găsesc el nicio vină. Și măcar că nu găsesc nicio vină, să pun să-l bat. Să pun să-l terorizez, să-l torturez. Asta e încă o dovadă ca să împlinească tot ceea ce era scris. Isaia cu 700 de ani înainte vede tortura. Și Isaia spune, disprețuit și părăsit. Om al durerii, n-avea nimic să ne atragă privirile. Așa disprețuit era încât îți întorceai față la el. Și noi am crezut că este părăsit de Dumnezeu, lovit și smerit. Dar el era stropit pentru păcatul meu și păcatul tău. El șochela. Al patrulea stadiu de suferință, al patrulea pas al suferințelor. Pedeapsa romană, vreau să descriu puțin. Romanii aveau un alt fel de a pedepsi. Ei aveau acel scaun ca un căluș, puțin mai înalt decât jumate în râmul omului și lega, punea omul peste el. Așa, în poziția aceasta, îl lega și din două părți, doi soldați, cu bice, cu mâneri de lemn, multe curele legate în mierul acela, la capete bucăți de os sau de oțel, băteau unul din dreapta și altul din stânga, spatele celui înviuit. Închipuiți-vă! Fiul lui Dumnezeu! Dumnezeu din Dumnezeu adevărat! Să ajungă la pasopora omului! Cum știe omul să-și facă joc de greu? Și el tace. Aici l-a venit. Așa tace că nu iau din nimeni în gura. Din ce cauză? Mă iubea. Te iubea. Pedeapsa romană consta în dezbrăcarea osânditului și legarea lui de un stâlp. Încordat. Trebuia să stea apăsat în două și când a început vișuirea aceasta, mulți osândiți sfârșeau în chinuri acolo, vreau acolo. Iisus, Biblia spune că, bătut în felul acesta, a ajuns să-i fie sfârșiat tot spatele. Să-i se vadă plămânii, organele interne, tot și era de sânge, tot era la sânge și rău. Și aceștia dădeau cu biciuri. Instrumentul de lucrură era încăduit dintr-un mâner de lemn, biciul ăla cu oase și cu fer. Pe spatele osânditului de doi oameni erau numai răd. Tortura aceasta ducea la slăbire, la neputință. După bătaia aceasta, Iisus urmează să-și ia crucea. Și vreau să vă atrag atenția. Nu e ușor să te înțepi într-un cui, să te rănești la o unghie, dar să-ți fie tot spatele rupt, spart, și noi să continuăm și astăzi să dăm cu picele. Ori de câte ori e mâncărime între frați, ori de câte ori este mâncărime între soți și soții, ne înțelegem între părinți și copii, în momentele acelea Iisus suferă. Noi nu facem altceva decât îl facem pe Iisus să agonizeze. Domnul să ne înțelepțească
Și au luat și au pus-o pe omul lui să meargă după Iisus. Iisus, ca un miel, n-a pierdut nimic să ne treacă privirea. Din cauza mea și din cauza ta, din cauza păcatului nostru. Bătut. Iisus l-a străpus pentru păcatele noastre. Zdrobit pentru fără de legile noastre. Pentru El era harul oferit de Dumnezeu Tatăl. Tată, mă duc să fac voia ta. Când s-a făcut această strigare în cer, tăcerea o jumătate de oră. Nimeni n-a fost găsit vrednic să vină să rege păcatul întregi. Trebuia un miel fără cusur. Iisus e mielul fără cusur, miel de toș, care ridică păcatul întregi. Pe Deu se crede pacea, a căzut peste El. Și prin rădele Lui suntem tămătiți. Isaia 5:3-5. Al cincilea pas al speranțelor lui Iisus Hristos. Matei 27:28. L-au dezbrăcat de hainele Lui. L-au îmbrăcat cu o haine stracoșit. Matei 27:29. Au împletit o cumnă de spini pe care i-au pus-o pe cap. I-au pus o trestie în mâna dreaptă. Apoi îngenuncheau înaintea Lui, îi băteau joc de El și ziceau: spre Crăciune, împăratul iudeilor. Matei 27:30. Și scuipau asupra Lui și luau trestia și îl băteau în cap. Care din noi ar putea tăcea? Să rați? Nu pentru că era El greșit. Că dacă era El greșit, avea copii și mă, dacă îți greșit. El era fără păcat. Era Fiul neprihănit al Lui Dumnezeu. Era Dumnezeu. Și oamenii ăștia își păteau joc pe El. Îl dezbracă de hăinuțele Lui. De cămașa Lui. Îl dezbracă și urmează să tragă la șos pentru cămașa Lui. Și îl dezbracă pentru haine de stracoșie. Bătaie cu joc. Îi dă peste ea mâna dreaptă. Și-o sunt. Cred că și-o sunt. Și toate sunt. Și cu aia luau din mâna Lui și îl vedeau ca. Scumpilor. Bătut. Scuipat. Bașocorit. Insultat. Parcă iau pilasul mulțimii care striga la moarte. La moarte cu El. Dar ce-a făcut Iisus? Ce-a făcut Iisus ca să fie condamnat? Iisus a părăsit slava cerească. A luat robia roabă pentru ca eu și tu să fim într-o zi împreună cu El. Drumul către veșnicia lui Dumnezeu nu-i papat cu flori. Înțelege-mă! Ca să ajungi în gloria lui Dumnezeu, trebuie să mergi aici, pe calea aceasta, plină cu spini, plină cu pălămidă, plină cu eșecuri, plină cu insuccese. Domnul să ne dea putere să luptăm. Amin. Hristos, după ce este scuipat, bătut, schimbat în cămașa, este dezlegat și așezat în mijlocul cetei ostașilor români, romani, ca să le aibă jucurile să șește. Urmăriți după azi. Bacșocorit de intrabire, în momentul prinderii Lui. Bacșocorit de fața lui Ana. Bacșocorit de fața lui Caiafa. Bacșocorit de Pilat. Bacșocorit de Irod. Bacșocorit de soldații romani. Câte bacșocuri, scumpilor! Și nu-L găsim pe Iisus să-și deschidă gura. Nu-L găsim! Vom găsi un răspuns într-o zi! Toată judecata a fost dată Fiului! Amin. Fiul într-o zi! Va spune binelui bine și răului rău. El va judeca fără partidire. Din ce cauză? Că El a fost judecat pe nedrept. A fost crucificat, omorât, Fiul durerii, omul neprihănit, prin care eu și tu am devenit liber de patim păcat, pentru că El s-a făcut blestem în locul meu. Și locul tău, ostaș roman, altă îi pune o mantie pe umer, o trestie în mână și îngheasă cumna cu spini pe capul lui. Și atunci îi sâșnește sângele prin tot capul. Toată fața lui era prăstată de sânge. Curgea sânge din toate părțile. În urma piciuirii, spatele era prăstat.
ziua lui. Zi în care să vină adunare și tu să faci gusturile tale. E ziua lui. Dar nu uita un lucru. Din o zi, când îi dat socoteală pentru fiecare de vedere, o sta și își bat joc de Iisus și lovesc peste față și cap, înfigându-și mai adânc spinii în pielea capului. Și soldații își bat joc. Toți își bat joc. Și trecători mai târziu, o să vă arăt și asta. Pentru mine e groaznic să mă gândesc Fiul lui Dumnezeu, abandonat de apostoli, abandonat de cei dragi, pe nimeni n-avea de partea lui, nici pe Dumnezeu Tatăl la un moment dat. Toți îl părăsesc. Atunci, în momentul greu, atunci se roagă el în grădină, când agoniza, Tată, depărtează paharul. Nu paharul că trebuie să moară pentru noroc, nu! Despărțirea de Dumnezeu, ăla paharul groaznic. Și Iisus Hristos urmează al șaselea pas, al șaselea stadiu, al suferințelor. Matei 27, 31. După ce și-au bătut astfel joc de el, l-au dezlegat de haina stracoșie, l-au îndrăgat cu hainele lui și l-au dus să-l răstignească. Iisus Hristos, bătut, scuipat, renegat, toți l-au abandonat, merge să-și ducă crucea pe Valea Dolorosei, să urce 1,5 km din Ierusalim, cetate, până pe Valea Dolorosei, 1,5 km cu crucea. Lemnul greu al crucii este legat de umărul Domnului. Om care nu trebuie să nu trebuie el însuși, abia de la el. Și își leagă un lemn să-l cadă pe Valea Dolorosei în sus. Crucea, lemnul blestemat, pe care Fiul lui Dumnezeu moare. O pui tu la grumaz, Domnul. Te închin la el. Pași cruce, că îl semnul. Scumpilor, trebuie să ne fie rușine de lemnul acela. Pentru că, de cum spune, blestemat e oricine moare atârnat pe lemn. Și vreau să atrag atenția. Iisus devine blestem pentru mine și pentru tine. El, Fiul lui Dumnezeu. Și apoi eu pun crucea că aia mă scapă de accidente. Nu, nu. Ia crucea în fiecare zi. Care-i crucea? Iisus. Ia pe Iisus inima ta. Și când le pe Iisus inima ta, mergi direct la țintă. Nu ai făcut gusturile tale. Fă ce vrea Domnul. Domnul spune, cine vrea să vă urmeze, să-și ia crucea în fiecare zi. Și așa să vă urmeze. Domnul să le binecuvânteze. Iisus își încearcă pe drumul spre Golgota. Momentul ăsta, așa se pas, poboară crinul de lemn și stofirea îi doboară. Iisus vrea să se ridice. Și nu poate. Vrea să se ridice și nu poate. Începe să se ridice, dar nu reușește. Atunci, Simon din Cirena este obligat să-i ducă crucea. Și duce crucea în spatele Domnului Iisus. A șaptea pas al suferințelor. Matei 27:35. După ce l-au răstignit, i-au împărțit hainele între ei, trăgând la șoți, pentru cămașa lui. Pentru ca să se plinească ce vă se vestim în prorocul care zice, și-au împărțit hainele mele între ei și pentru cămașa mea au tras la șoți. Urmăriți-mă! Și astăzi, oamenilor ne trebuie cămașa lui Iisus, nu pe Iisus. Și astăzi, oamenilor ne trebuie sărbători, nu pe sărbătorii. Și astăzi, mesele noastre sunt încărcate de dogme, tradiții și obiceiuri. Obiceiul de a avea de pași miel, drog, om colorat. Vreau să vă atrag atenția pe cine sărbătorește pași. Pe Fiul lui Dumnezeu! Deci a dat viața pentru mine și pentru Aleluia. Tine! Nu dorim pe așa lui! Dorește-L pe Iisus în inima ta! Amin, amin. Iisus te poate salva! Iisus te poate răscumpăra! Iisus te poate mântui! Iisus are dreptul! Acesta Aleluia. Nu l-a câștigat prin alții. El, pentru că mă iubea și pentru că te iubea, a folosit slava cerească. Aleluia. Acum ar trebui aluată și ales să-i calva. Tată,
în mâinile tale trezesc tu. De ce? Îi iubesc pe ăștia. Urmăriți-mă! De pași, să le prunci haine nouă. Să le prunci pe Iisus în inima lor. Când cumperi haina nouă copilului tău, știi ce spui? Îți cumperi haina nouă. Că Iisus, păi moartea lui m-a înnoit. Iisus a pus în mine înnoire! Aleluia! Până când Iisus n-a murit, eram condamnat să merg prin iadul. Viu ești, Doamne. Dar prin moartea lui pe cruce, a venit bolul morții, puterea Întunericului. Și prin credință în Iisus și eu și voi care mă ascultați, vom fi părtași prin Dumnezeu. Aleluia! Nu mi se pare că e un adevăr? La soldat se trebuia cămașa. Au tras cu zarul să-i fie cămașa de lui, dar nu îi trebuia pe Iisus. Omenirea din mijlocul nostru, jurul nostru, este tradiție, este obicei. La câți din omenirea aceasta e trebuiește sărbătoarea pe Iisus Hristos, sărbătoritul? Cele mulți le trebuie cămașa. Le trebuie insignia pe frunte, că spenticostat, baptist, împărtat ce-o fie. Nu asta! Să-L ai pe Iisus înăuntrul tău, 24 din 24. Vorbirea ta, trăirea ta, gândirea ta, să fie ca a lui Iisus. Amin. Și atunci, nu te îngrozește, că vine Domnul, Maranata, eu Domnul Iisus. Aleluia. Iisus va reveni scumpilor. Amin. Nu ne lasă să stăm cu ochii în soare. Bărbați care îi e, de ce vă uitați? Acest Iisus, care s-a lăsat dintre voi, se va întoarce ai doua. Aleluia. În același loc pe muntele Măslinilor, ca să-și ridice mireasa la cer. Amin. Mireasa lui, să-l răscumpărați, să-l botezați cu Duhul Sfânt și botează dată. Domnul să te binecuvânteze. Amin. Pe Golgota, grinda mele este lăsată în jos. Iar Iisus este așezat deasupra. Pe Golgota, fă-ți șaul în exercițiul de imagine în clipa asta. Ciren, Simon din Cirena aduce grinda aia lui. În urma lui Iisus, o așează jos, lașează pe Iisus deasupra ei, fără nicio opoziție. De pași când dai mielusul ăla nevinovat, vrea să trăie înapoi, vrea să scape, să nu fie omorât. Iisus nu. De bună voie se așează peste cruce. De bună voie și întinde mânuțele. Fraților, fac un exercițiu de imagine acum. Mâinile care au luat atâția copii pe brațe. Mâinile care au fost puse că s-a dezbolnat. Mâinile acelea care au frânt tita la cina Domnului. Mâinile acelea să fie întinse și bătute cu cuie. Vreau să trag atenția. Mâinile lui stau deschise acum. Aleluia. Astăzi, dacă ne-am auzit glasul, nu mi-am întins mâinile deja, mă, le-am întins după tine. Amin. Mâna mea e destul de lungă și destul de puternică ca să te apuce. Aleluia. Să te scoate din groapa piesării în care ajut din cauza pătrimii tale. Domnul vrea și acum, când e pe cruce pus, vrea să te mântuiască. Amin. Brațele sunt întinse de-a lungul lemnului și un câte un cui gros bătut atânc în lemn. Ce vrea spune asta? I se străpunge mâna mai întâi cea dreaptă și apoi cea stângă. Și apoi crucea este ridicată sus. Sub picioare se bat un suport și în picioare se bat un cui mare, gros. Pironit astfel, crucea cu Iisus este ridicată. Vreau imaginea aceasta să te marcheze acum. Probează să stai atârnat în palme, cu câte un cui. Toată presiunea vasculară capilară crește intensitatea jurului inimii. Simți cum inima nu mai primește aer suficient, pentru că puterea ta coboară, trupul coboară. Și atunci presiunea asupra inimii este mare, maximă. Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, nu mai are aer, nu mai are circulație vasculară. Iisus pe cruce la agonie are putere să se roage. Aleluia. Are putere să mișlocească. Aleluia. Are putere să bărbădească. Voi predica și cele 7 ultime fraze pe care le-a spus pe cruce. De ce? Ca să vezi cât te iubește Iisus pe tine și pe mine. Apoi Hristos este ridicat. Pus în poziție verticală. Și este
picioare, curge sânge din palme, la coala crucii, nu era Maria, nici femeile cu coșele cu ouă, nu era! Nu era! Marie, femeile, erau aproape de cruce și se uitau la Fiul lui Dumnezeu care muria pe cruce. Acolo n-am întâlnit tradiția noastră sfântă, o băț Maria cu coșar cu frate, pe nevea nu ia să vă iasă în casă. Mai mult, dacă vreți să înțelepți, nu le greșiți oameni. Că copiii voștri vor ști de tradiții și obiceiuri și nu vor ști scopul Paștelui. Scopul Paștelui este salvarea mea, salvarea ta, prin Iisus! Amin. Prunce vrea să știe că Iisus de Paște a fost omorât. Aleluia. A fost omorât pentru mine și pentru tine. Ei știu, Paște înseamnă omor, mier, drog, discotecă după ce era liber, că trece de post. Vreau să atrag atenția, Iisus este Sfânt. Sfinții sunt toată plăcerea Lui. Al optulea stadiu al suferințelor, al optulea pas, care urmează Matei 27:39. Trecătorii își dau joc și de el dau din cap. Își dau joc aprozii, romanii bătrânii, preoții care arestează. Ana, Caiafa, Irod, Pilat, își bat joc de el. Și acum își bat joc și trecătorii. Trecător, poate ai fost și tu și am fost și eu. Poate în urmă câteva zile ai fost rănit din cele 7 pâini și 2 pești. 15 și 2 pești. Ai mâncat și tu, probabil. Și l-ai luat pe Iisus pentru că te-ai săturat. Nu pentru că l-ai iubit. Și acum strici. Și acolo trecătorii își bat joc de el. Dădeau din cap și ziceau, dacă ești împăratul Israel, coborți jos de pe cruce, mântuiește-mă, ești mântuiește-și pe noi! Iisus tace. Iisus oferă acum o priveliște sfârșitoare. Și roind de sânge, acoperit de răni și expus privirilor mulțimii, Iisus trăiește ceasuri de durere. Ceasuri în care simte că nu mai are aer, nu mai are sânge. Și Fiul Dumnezeu tace. Dar nu tace pentru toți. Cuvântul Domnului spune mai departe că Hristos este torturat de o septe. El, care are concordia cu femeia la fântână, când îi spune femeii, Ioan 7:37-38, dacă știi tu cine este cel ce zice dăm să beau, tu singur i-ai zice nu! Și el ți-ar fi dat apă mie. Apă de care nu mai însetezi. Iisus, izvorul apelor vii. Cine mănâncă și bea din el, în viață mai moare, ajunge să strânge, mi-e sete. Și ăștia foarte darnici, întind un burete plin cu oțet și fier amestecată la izvorul apelor, la Dumnezeu. Hristos, Ioan 19:28, după aceea, Iisus care știa că acum totul s-a sfârșit, ca să vrea să fiu la zis, mi-e sete. Îmi place să acupă cuvântul care vorbesc cu scris, ca nici unul să nu spună, n-a scris, nu scrie, scris cum eu. Al doilea pas al suferințelor lui Iisus, Matei 27:46. De la ceasul al 9-lea, 9+6=15. Luați bine seara. Deci, ceasul palestinian se calculează față ceasul nostru cu 6 ore. Este mai în urmă. Deci, la ceasul lor adaugi încă 6 ore ca să fii pe linie cu ceasul nostru gentil. Da? Când la ei spui că e 9, la noi corespunde 15. Deci să fim clar. Deci așa o tărăt Dumnezeu cu ceasul vreau să fie la ei. Pe la ceasul al 15-lea, la al lor 9-le, Iisus a strigat cu glas tare, Eli, Eli, lama sabachthani, Dumnezeul meu, Dumnezeul meu, pentru ce m-ai părăsit? El strigă în aramaică. Cuvinte și ce zic? Îți strigă pe mine să vedem dacă va veni
vorbește de pahar și de ceas în grădină. Căpnioșilor, vegheați un ceas! Rugați-vă un ceas! Vegheați! Un ceas ați fost în stare să vegheați. Un ceas în care Iisus este părăsit de propriul Tatăl. Moment în care de la ora 12 ziua până la ora 3 după masa, soarele refuză să mai lumineze. De ce? Cel ce era pe cruce este în ceasul de dimineață. Soarele revenirii. Iisus a dat un revenirii. Iisus nu mai luminează. Vadă ce era în nevresă. Din ce cauză? Pentru că Iisus era pe cruce să moară despărțit de Tatăl Său. Strigătul lui Iisus în aramaică, Dumnezeul meu, Dumnezeul meu, deci vei păsit, mărturisește! Atenție! Că El trăiește experiența despărțirii de Dumnezeu pentru păcătoși. Pentru mine și pentru voi. El trăiește experiența să fie părăsit de Dumnezeu. Cel mai groaznic moment de ceasul ăsta era ceasul lui Iisus. De momentul acesta. Pasul al nouălea. Aici durerea, suferința ating cel mai înalt grad. Dumnezeu nu s-a uitat la el în tunelul lui Besnă, trecătorii îl bat și-o coles, ucenicii departe de el, temeile au depărtare oarecare și Iisus în agonia lui. Iisus este zdrobit pentru fărădelegile noastre și se dă pe sine ca răscumpărare pentru mulți. El nu dă viața obligat, el și-o dă personal. Îmi dau viața ca toți să aveți viață. Ca oile mele să aibă viață din plin, din belșug. Pe cel care n-a cunoscut păcat, Dumnezeu îl face păcat pentru noi. El nu devine păcătos cu bilor. Îl face păcat obiectul ca să poată vișnega să te poată de omorâi. Pentru că Dumnezeu a hotărât că El este greu de vașă. Și anume și Dumnezeu, la 1-2 Corinteni, 5-21, ne spune cuvântul Domnului prin Pavel. Pe cel ce n-a cunoscut păcat, niciun păcat, El a făcut păcat pentru noi. Ca noi să fim neprihănirea Lui Dumnezeu! Amin. Pe cel ce n-a făcut niciun păcat, l-a făcut păcat pentru noi. Mielul care vine păcatul în întregi. 1 Corinteni 5-21, acolo spune de mielul de paș. Mielul de paș. Vreau să vă atrag atenție, eu astăzi spune mielul lui Dumnezeu. Pavel precizează în Corinteni 1:21, mielul de Paște. Atenție, de Paște a fost Iisus Hristos. Iisus moare părăsit pentru că noi să nu fim niciodată părăsiți. Amin. Niciodată părăsiți. Bat vântul în casa ta, în corabia ta și ai impresia că nimeni nu-i pasă. Vreau să spun, toți te-au abandonat. Dar El este acolo. El a fost acolo, este acolo și va fi acolo. Pentru că El nu te mai părăsește niciodată. Convingerea asta este clară. Așa, astfel, noi suntem izbăviți prin suferințele lui Hristos. Pasul al 10-lea. Și aici vreau să mă uit la suferințele lui Hristos în pasul al 10-lea, Matei 27:50. Iisus a strigat iarăși cu glas tare și și-a dat Duhul. Iisus își rostește ultimele cuvinte cu glas tare. Dumnezeule, în mâinile tale îmi împrențesc tu. Amin. Pleacă capul într-o parte și te termină lucrarea. În Ioan 19:30 s-a isprăvit. Reiese versetul acesta. Când a luat Iisus oțetul a zis, s-a isprăvit. Apoi și-a plecat capul și-a dat Duhul. Acest strigă reprezintă sfârșitul patimilor sale. Iisus moare pe cruce. Sărbătoarea noastră, cea mai mare a creștinătății, este vinerea mare. Când Fiul lui Dumnezeu este pus pe cruce, omorând pentru mine și pentru tine. Acum vreau să ajung la ultimile fraze pe care Iisus le rostește pe lemnul de cruce crucificat pentru mine și pentru voi și care au rămas marcate în paginile Sfintelor Scripturi. Și încep cu orele. De la ora 9
dacă ai avea necuvântări, de ce? Cuvântul al doilea, a doua frază, cuvântul de mântuire. Astăzi, de fi cu mine în rar. Cei doi de har, îl bajocorești și ei. Și spun, dacă ești Hristosul, Fiul lui Dumnezeu, popoarele de cruce mântuiesc pe tine și mântuiești și pe noi. Și la un moment dat, la un har, vii mintea la cap. De dreapta. Nu-ți este rușine să spui cuvintele acestea? Noi ne merităm pedeapsa. Noi suntem criminali. Dar El ce-a făcut? Nimic. Și atunci o să zic, Doamne, când ai venit în împărăția ta, atunci aminte și de mine. Aleluia. Ce spune Iisus? Astăzi îți spun, vei fi cu mine în rai. Luca 24:43. Iisus a răspuns, adevărat îți spun că astăzi vei fi cu mine în rai. Pune vreo condiție? Nu. Nu. Pentru faptul că tâlharul acela recunoștea că e Fiul lui Dumnezeu și că El are o împărăție a lui. Doamne, când ai venit în împărăția ta, atenție, tâlharii ăștia cunoșteau Scripturile cum și tu le cunoști. Și ziua aceea nu te vei putea dezice, să zici că nu știu. Cuvântul de dragoste, femeie, iată fiul tău. Ioane, iată mama ta. Iisus, și în momentul care l-a crucificat, poartă grijă la Maria. Și face afirmația aceasta în Ioan 19:26. Când a văzut Iisus pe mama sa și lângă ea pe ucenicul pe care îl iubea, a zis mamei sale, femeie, iată fiul tău. Iar în 19:27, apoi a zis ucenicului, iată mama ta. Și din clipa aceea Ioan a luat la el acasă. Iisus și pe cruce purta grijă mamei lui, a fraților lui, îl interesa ce va fi cu ea. Și o pensează apostolului iubit de el. Vreau să vă întreb, când mama lui Zebedei, fara fraților lui Zebedei, o zis Domnul Iisus, aș vrea ca acești doi fii ai mei, unul la dreapta și altul la stânga, nu știi ce cer femeile. Ba da, știu ce cer! Paharul pe care îl voi da, îl vorbește, e adevărat. Dar nu atârnă de mine ce este la dreapta sau stă la stânga. Dar vreau să fac mențiunea aceasta. Iisus, pe ucenicul pe care îl iubea, îi spune, iată mama ta. Deci, fii foarte atent. Între ucenici, Iisus avea preferați. De ce? Că și avându-l lor iubea. Când două primire s-a valitea Iisus, ce-o zis cei doi, Pontigres, cei doi frați, Iacu și Ioan? Poruncește Domnul să vină foc în cer ăsta. De ce o spune asta ei? Că iubeau. Că iubeau. Și ce spune? Nu știu de ce nu sunteți călăuziți. Eu nu am venit să pedepsesc, să omor, să incest. Eu am venit să mântuiesc. Amin. Dar vreau să vă atrag atenția. Petru, așa cum îl vedem noi în Trădător și un om slab, l-a iubit mult pe Iisus. Petru, în momentul în care trebuia să moară, nu lăsa să fie răstit cu capul sus. Nu-s practic să fiu pus asemenea lui. Vreau cu capul jos. De ce? Ca ori de câte ori mă uita să-l văd. Să-l văd pe el. Aleluia. Petru își plânge prădare. Fraților, de ce trădează Petru? Petru nu este încântat să pute sub Duhul Sfânt. Petru nu este încântat să naște din nou. Păcatul lui Petru nu-i mai mare al lui ca al meu. Eu e mai mare ca lui. Eu am trăit și dragostea de nașterea din nou și puteți cu Duhul Sfânt. Și dacă eu l-aș păsi pe Domnul, pentru mine mântuire șanse, cum Dumnezeu spune, ca prin foc eventual. Dar Petru, mulți se condamnă, de ce? Petru, care s-a fălit, l-a abandonat. Nu, nu! Petre, 22:32 Luca, când te vei întoarce la mine, Petre, nu era întors? Nu! Când te vei întoarce, Petre, și Petre urmează pe Iisus, și Petre ajunge să fie crucificat și el. Cuvântul de dragoste îmi demonstrează mie că Iisus, că lasă poruncă aceea, lasă poruncă nouă, să vă iubiți unii pe alții, cum v-am iubit eu. Amin. Și să vă iubim pe Domnul cum? Cu trupul, cu sufletul și Duhul. Domnul să ne binecuvânteze. Amin. De la a
Iisus spune o frază, cuvântul de suferință spirituală. Dumnezeul meu, Dumnezeul meu, pentru ce m-ai părăsit? Atunci îl întreabă din nou. Pentru ce m-ai părăsit? Marcu 15:34. Și în ceasul al 9-lea, Iisus se grăbește la stare. Eloi, Eloi, lama sabachthani. Dumnezeul meu, Dumnezeul, pentru ce m-ai părăsit? Cuvântul de suferință trupesc mi-e sete. În jurul orei 15. Era sete la Iisus. Ioan 19:28. După ce Iisus, care știa că acum tot va sfârși, ca să înlească Scriptura, a zis mi-e sete. Și ei au întins un burete plin cu oțet și terea mestecată să bea. Cuvântul de biruință s-a isprăvit. Cuvântul de biruință s-a isprăvit. Dacă Satana ar fi știut că prin moarte pe moarte Căpiunul îl vinge, nu l-ar fi condamnat. Nu l-ar fi omorât. Dar nu știu cu el secretul. În Ioan 19:30, când a luat Iisus oțetul, a zis s-a isprăvit. Apoi și-a plecat capul și-a dat Duhul. Cuvântul de încredințare în mâinile tale îmi încredințez Duhul. Și Iisus a fost strămutat prin Duhul Sfânt în prezența Tatălui Ceresc. Cuvintele acestea au fost pe cruce. Luca 23:46. Iisus a strigat cu glas tare. Tată! În mâinile tale încredințez Duhul. Și când a zis aceste vorbe și-a dat Duhul. Acum Iisus este mort. Toți. Când văd acest fapt, numai declarației lui, în mâinile tale de Duhul, s-a produs un cutremur de pământ. Stâncile s-au dislocat la locul lor. Morții care au murit în Domnul au înviat odată cu învierea Domnului. Atenție! Cu învierea lui. Deci când Iisus învie, este imorminte și se împărțișează în sate. Nu atunci. Ei învie cu ocazia învierii lui Iisus Hristos. Sutașul roman face afirmația. Cu adevărat, acesta e Fiul neprihănit al lui Dumnezeu. Așa. Și perdeaua din marele templu se rupe de sus până jos. Intrarea în Sfânta Sfintelor nu se mai face prin perdeaua, ritualul jertfei, ritualul tradiției, nu? Prin propriul lui trup. Acum Iisus Hristos, crucificat, dar nu mai putem pus în mormânt, în ziua de vineri mare era asta, în ziua de sâmbătă, Iisus Hristos coboară în iad! Coboară în iad, fraților! Iisus nu stă nepăsător! Coboară în iad să predice Evanghelia! De ce? Ca să se gândească și cei care au murit fără El, fără Dumnezeu. Și acolo găsim cuvântul acesta în Petru. Petru spune foarte clar, icoana aceasta care vă mântuiește de voi, Iisus, nu? Este botez, da? Dar e poate afirmația că Iisus, în timp ce era în moment, el era la cine care au murit înainte de el să le povărească Evanghelia. Să mântuiască oamenii. Și acum, cu ajutorul Dumnezeu, duminică dimineața, vom auzi acel glas, a înviat Domnul! Aleluia! Prima femeie care constată că Iisus a înviat este Maria Magdalena! Care fuge din dimineața la mormânt! Și găsește piatra răsturnată. Are viziunea aceea de înger! Vede doi îngeri care îi spun pe cine cauți? Pe Iisus. Nu e aici! A înviat! Aleluia! Aleluia! Și atunci, când Maria a venit ca să le spune că a înviat Domnul, Iisus se prezintă la Maria. Și Iisus îi spune, Maria, ea îi cunoaște glas. Rabuni! Dumnezeul meu! Și s-a rugat și prin picioare. Maria nu mă ținea. Încă nu am fi la Dumnezeul meu și Dumnezeul tău. Aleluia, Fratele vostru. Nu mă ținea Maria.
Maria, o să-mi dau posibilitatea să vă prins, să vă țin în brațe, când vei fi în veșnicie împreună cu mine. Aleluia. Nu mă ține aici. Vestea bună. Ce scuipat, bălbuit, bașciocorit, pus pe scaunul infamiei, bătut cu spicele cele crozate, este în splendor. Este în prezența Tatălui. Tata, și-o întors spatele pentru câteva clipe. Clipe pentru Iisus erau grosnice. Dar s-a reîntors înapoi și slavă. Iisus Hristos a fost primit. Mă rog găsit cu toții ce s-a întâmplat după momentul învierii. Dar cred în adevăr. Iisus a pătimit dincolo de toată. Pentru ca eu și tu să înțeleg că prin înțepenirea grumazului și petrecerii evreilor s-a deschis neamurilor o ușă. Aleluia. De har, ca altfel noi neamurile nu l-am fi avut ca Domn și ca Mântuitor. Dar prin înțepenirii lor, prin macrama lui Moise care încă este pe mintea lor, nouă neamurile s-a deschis o ușă de har și prin credință în sângele lui. Aleluia. Nu ai trebuit adăugat nicio altă jertfă. Jertfa supremă, sacrificiul Domnului, moartea pe cruce, este suficientă, căci mântuirea lui Iisus Hristos este în credință, în sângele Lui. Aleluia. El este centrul nostru. Pentru mine e cel mai important să mă înțelegi. Fără moartea Lui, eu și tu am fi fost condamnați viețași. Dar prin moartea Lui și tu și eu suntem într-o zi. Vom continua să umblăm în credință și față de Dumnezeu și să trăim adevărul, vom fi prezența Lui. Și cea mai mare ofertă pe care Dumnezeu mi-o face mie, și cred că și vouă, și cred că pentru mine cel mai important lucru este acesta, și abia aștept ziua aceea. Promisiunea care mi-o face El este că atunci când vom ajunge în cer, îl vom vedea față în față. Aleluia, ajută-ne, Doamne. Doi, ne va șterge lacrimile. Amin. Trei, ne va lăuda și ne va încorona și ne va binecuvânta și ne va spune, ai fost pus peste puține cetăți, ai câștigat, acum ești pus peste multe cetăți, ai fost credos în lucrul tău, în puține lucruri, dar pe cum peste multe lucruri, ce? Că așa răspundea și Dumnezeu. Și Domnul spune că unii vor strălucii ca soarele, alții ca luna, alții ca stelele, dar și între stele va fi diferență. Și Biblia spune în Daniel 12:2, toți se vor trezi, deștepta pentru judecată finală. Unii pentru viață veșnică, alții pentru rușine și ocară veșnică. Toți va trebui să ne învățăm în fața Domnului al Dumnezeu ca să dăm socoteală pentru faptele pe care le facem când trăim în trup. Amin. Domnul să vă binecuvânteze. Amin.